Nu lăsați următoarea excursie internațională să devină un coșmar financiar din cauza unei singure atingeri greșite pe smartphone. Dacă setezi incorect setările, operatorul tău de acasă poate să te taxeze cu sute de dolari în taxe de roaming neașteptate în momentul în care aterizezi. Acesta este singurul ghid complet de activare a RALO eSIM, instalare corectă și configurare pentru iPhone și Android de care vei avea vreodată nevoie. O să îți arăt secvența exactă pentru a te asigura că datele tale mobile de mare viteză funcționează perfect chiar când avionul atinge pista. Voi prezenta setările precise pentru ambele sisteme de operare majore, astfel încât să poți călători cu liniștea în suflet. Dacă ai instalat deja SIM-ul digital, dar vezi un mesaj frustrant de fără serviciu, încă nu te panica. Mai târziu în acest videoclip, voi dezvălui un truc avansat de 10 secunde care îți va forța dispozitivul să găsească instantanea cea mai puternică rețea locală. Până la finalul acestui ghid, vei fi complet conectat fără să cheltui niciun ban pe cartele SIM scumpe din aeroport. Înainte să ne aruncăm în configurările smartphone-ului pas cu pas, trebuie să discutăm regula de aur a conectivității digitale în călătorii. Trebuie neapărat să te ocupi de achiziție și configurarea inițială cât timp ești încă acasă, în siguranță, pe o conexiune stabilă de internet wireless. Încercarea de a descărca și configura un profil de rețea nou folosind internetul precar dintr-un aeroport public este o rețetă pentru frustrare tehnică. Oferă-ți avantajul unei plecări fără stres, pregătind totul cu 24 de ore înainte de a te îndrepta spre poarta de îmbarcare. Acum, dacă mă urmărești chiar acum și încă nu ți-ai cumpărat pachetul de date, te rog să nu plătești prețul standard de vânzare cu amănuntul. Vreau să îți împărtășesc o oportunitate exclusivă de a economisi niște bani la viitoarea ta călătorie. Dacă ești complet nou pe această platformă, poți folosi codul special de reducere Checklist New la finalizarea comenzii pentru a tăia instantaneu 15% din prima ta comandă. Dacă ai deja un cont și vrei să-ți reîncarci datele, poți folosi codul Checklist pentru a primi o reducere fixă de 10% la orice pachet. Ca să-ți fie și mai simplu, ambele coduri promoționale vor fi aplicate automat în coșul tău dacă folosești pur și simplu linkul oficial securizat aflat în prima linie a descrierii mai jos sau fixat în comentariul de sus. Partajarea conexiunii din timp asigură că profilul tău digital este complet configurat și pregătit să capteze un semnal în momentul în care treci granițele internaționale. Să începem cu procesul detaliat de instalare directă pentru toate dispozitivele compatibile Apple. Deschide aplicația Oralo și navighează direct la fila My eSIM din partea de jos a ecranului. Selectează pachetul specific eSIM pe care vrei să-l instalezi pentru călătoria ta. Atingeți pe butonul pe care scrie instalare sau partajare și apoi apăsați pe pornire instalare. Când iPhone-ul vă cere să activați noul eSIM, apăsați pe permiteți, atingeți continuare și așteptați câteva momente pentru ca profilul să se conecteze în siguranță la dispozitiv. Urmați orice instrucțiuni rămase pe ecran pentru a finaliza configurarea inițială și apăsați pe gata când ați terminat. Acum că profilul a fost descărcat, trebuie să configurăm setările de rețea pentru a evita taxele de roaming. Deschideți aplicația Setări a iPhone-ului și accesați meniul Date Mobile. Selectați noul eSIM instalat din lista de planuri disponibile. Vă recomand cu tărie să editați eticheta personalizată cu ceva distinct, cum ar fi numele țării pe care o vizitați, ca să nu le confundați. Apoi, asigurați-vă că activați comutatorul pentru a porni această linie. Imediat sub, găsiți opțiunea Roaming de date și asigurați-vă că este activată pentru acest profil de călătorie specific. În cele din urmă, reveniți la meniul principal Date Mobile și atingeți pe Date Mobile. Selectează noul tău eSIM de călătorie ca principala sursă pentru conexiunea la internet. Trebuie să te asiguri că opțiunea de comutare date mobile este complet dezactivată, astfel încât telefonul să nu folosească niciodată rețeaua de acasă. Acum, hai să trecem la secvența exactă de instalare directă pentru toate smartphone-urile Android de ultimă generație. Deschide aplicația Oralo pe dispozitivul tău Android și apasă pe secțiunea eSIM-ul meu. Alege planul de călătorie pe care tocmai l-ai cumpărat și apasă pe butonul de începere instalare. Așteaptă cu răbdare câteva momente cât timp aplicația instalează fără probleme profilul în fundal. În timp ce dispozitivul tău Android procesează acest nou profil de rețea, să aruncăm o privire rapidă asupra imaginii de ansamblu. Reține că codurile speciale de reducere, Checklist pentru o reducere de 10% și Checklist New pentru 15% reducere pentru utilizatorii noi, sunt complet active chiar acum. Poți folosi linkul oficial din descriere chiar acum pentru a-ți asigura datele de călătorie la un preț semnificativ redus pentru toate aventurile tale viitoare. După ce aplicația confirmă că instalarea e gata, deschideți meniul de setări al telefonului vostru Android. Mergeți la conexiuni și apoi apăsați pe Manager SIM.
Găsiți noul vostru eSIM în listă și activați-l din comutator. Apoi derulați până la secțiunea SIM preferat și apăsați pe Date mobile. Selectați noul vostru eSIM de călătorie pentru a vă asigura că telefonul îl folosește pentru tot traficul de internet. Asigurați-vă că intrați și în setările specifice ale acelui eSIM și verificați dacă roamingul de date este activat ca să se poată conecta la turnurile locale. În acest punct, configurația voastră este complet corectă, dar ocazional tehnologia poate să vă joace o festă când ajungeți într-o țară nouă. Dacă coborâți din avion, scoateți telefonul din modul avion și observați o eroare frustrantă de fără serviciu, nu e absolut deloc nevoie să intrați în panică. Această problemă apare aproape întotdeauna, fiindcă smartphone-ul vostru încearcă cu încăpățânare să caute rețeaua de acasă, în loc să se adapteze la infrastructura locală. Cel mai rapid mod de a rezolva asta este să faceți o resetare completă a rețelei pe dispozitivul dumneavoastră. Opriți telefonul complet, așteptați cam 10 secunde, apoi reporniți-l pentru a forța un nou ciclu de căutare celulară. Dacă ecranul încă arată un mesaj de eroare, trebuie să preluăm controlul manual al setărilor de selecție a rețelei. Întoarceți-vă în meniul de setări rețea mogul și căutați opțiunea etichetată Operator de rețea sau Selecție rețea. În mod implicit, această opțiune este setată pe automat, ceea ce înseamnă că telefonul decide ce turn să utilizeze. Dezactivați comutatorul automat și așteptați câteva momente până când telefonul scanează zona pentru toate turnurile disponibile. O listă cu companiile de telecomunicații locale va apărea în cele din urmă pe ecran. Selectați manual acel partener aprobat din listă pentru a forța o conexiune securizată imediată. În cazuri rare, poate fi nevoie să verificați rapid setările pentru numele punctului de acces, cunoscute și ca configurările APN. Dacă pachetul tău are nevoie de o configurare personalizată, textul specific va fi clar vizibil în profilul tău din aplicația Travel. Pur și simplu copiază acel text, lipește-l direct în câmpul de setări APN al telefonului tău, salvează modificările și uită-te cum barele de semnal sar imediat la putere maximă. Conexiunea ta la internet mobil ar trebui să funcționeze acum perfect, permițându-ți să navighezi la noua ta destinație cu încredere totală. A avea o conexiune de date celulară fiabilă schimbă complet dinamica călătoriilor internaționale, eliminând stresul și menținându-te în siguranță. Acum că profilul tău digital de date este optimizat și activ, poate te întrebi cum să-ți îmbunătățești eficiența generală a călătoriilor. Dacă zborul tău viitor va dura mai mult de câteva ore, cu siguranță vrei să știi cum să-ți păstrezi viața bateriei telefonului în condiții extreme. A menține telefonul în viață pe parcursul unei zile lungi de tranzit necesită câteva ajustări de sistem pe care majoritatea oamenilor le ignoră complet. Pentru a te ajuta cu asta, am pregătit o prezentare detaliată a celor mai agresive tehnici de economisire a bateriei pe care le poți folosi chiar acum. Dă click pe videoclipul care apare acum pe ecranul tău și ne vedem acolo pentru a-ți împărtăși acele strategii esențiale de putere pentru călătorie.